Shake your shake for me, shake for me, shake for me, shake for me, shake your shake for me. I personally think that there is a loud minority, conservative, which is heard more than actually should be, and that the majority of the society is actually pretty liberal. Mi se pare absolut incredibil de teribil faptul că oamenii sunt atât de brainwashed, de faptul că, nu știu, sunt persoane foarte religioase care încearcă să ardea numai ură și să ne divizeze, când toți ar trebui să luptăm pentru același scop, și anume să putem să supraviețuim toți, I guess, sau să trăim toți în comunitate și să fim toți bine. I don't understand why it bothers them so much. We do not interact that way, and we're just, people just want to have the same equal rights. They want to be happy. They want to be able to, express their love and be able to have the same legal rights as straight couples. So I really don't understand why they're so upset about it. Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Victorie! Creștin asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea ta păzește. Amenințat că să mulțesc ăștia care se leapădă de Hristos. Asta e amenințarea. Că lor le se pare că sunt normali. Dar să exactă pe invers. Nu-s normal. Nu-l înțeleg pur și simplu. Cine le interzice homosexualilor și lesbienelor să trăiască împreună? E o chestie care ține de intimitatea lor, nu de spațiu public. Aș promova pe stradă valorile sexuale și nu valorile culturale, de exemplu, mi se pare jignitor pentru cei care sunt majoritari, pentru noi. Familie naturală!